Oh, salut! Bine ai venit la al doilea episod din Survival cu Bogdan Show. În acest episod, dacă nu v-ați prins din titlu și din timelapse, vom încerca să ne facem full diamant sau cel puțin să ne facem o armură decentă și să strângem mineralele necesare pentru următoarele ferme sau alte construcții complicate. Cum bine știți, mulți youtuberi spun că pot mina în doar două feluri și pot strânge fier din doar două feluri. Eu vreau să vă spun că putem mina în trei feluri. Primul fel este minarea pe un singur bloc, adică un bloc pe un bloc, și al doilea fel este minare de un bloc pe două sau trei. Depinde acum în felul în care vrei tu să minezi și cât de mult vrei să-ți ia. Cum bine știți, am făcut o mină pe care voi putea testa aceste lucruri. Și al treilea fel, care este de minat doar pentru fier, nu mai spuneți nimănui, este să furăm niște villageri, îi aducem și ni se vor spawna iron golem și putem omorî și am strâns fier. Așa că vă urez spor la vizionarea acestui videoclip și înainte de toate nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe și clopoțel, sper că le-am pus bine undeva pe aici, ca să îmi optimizez contul cât mai bine pentru a apărea și la alte persoane. Acest lucru... Valeu, stai că s-a noptat, valeu. Așa, mă dai și pantalonii. Tu l-ai, domne. Așa, unde rămânsesem? Da. Așa că vă urez vizionare plăcută la întreg videoclipul și sper să vă placă și să trimiteți și la alte persoane pentru a se bucura și ele de acest conținut mirobolant. Vizionare plăcută. Bun, am stat și m-am gândit. Și cel mai bun plan ar fi să începem prima oră prin a aduce villagerii și a sta timp de o oră AFK să vedem cât fier putem strânge din omorârea iron golemilor. Următorul va fi minare pe 1 pe 2 și ultima 1 pe 1. Bun, să începem. Hai să mergem să facem rapid o barcă. Repede, repejor, ceva lemn pe aici, ce avem? Cred că au niște lemn de ăsta, cu asta să le pun înapoi scările. Așa. Da, am schimbat aici, asta e interiorul, by the way. Un interior destul de minimalist, nu m-am prea gândit la ceva, wow. 2 patru spate etajate, chiar dacă sunt unul, doarme aerul cu mine, poate doarme Camila. Nu, de unde nu știți voi că poate aduc Camila de afară și dorm cu ea? Nu știți, așa ziceam și eu. Așa, scoatem 2 bărci. Bun, și acum ar trebui să ne luăm niște bețe și să ne facem încă o lopată, pentru că dacă săpăm să le facem groapă să ne băgăm villagerii. Așa, luăm și niște sticlă. Bun, hai să facem groapa. Nu știu unde să o fac, că vreau să ajung foarte repede și ușor. Aici nu pot, că am spart acolo. Vreau să iau cât mai aproape de mine, să pot intra și cât mai ușor. Cred că dacă am podul ăsta o să intru pe aici pe sub și o să-i pun undeva chiar aici. Bun. Mergem să-i aducem. Eu sunt pe drum și vin acum. Am plămâni și asta e bine. Inima bate pentru tine. Sunt pe drum și vin acum. Bun, acum că am luat villagerii, văd că s-a noptat. Hai să astupăm repede ca să nu ne trezim că mor ăștia. Mergem să ne culcăm și după aceea încercăm să-i înmulțim cu fânul care îl avem aici, facem pâinici și îi înmulțim. Și după ce îi înmulțim așteptăm să pornim timerul și așteptăm să se spawneze. Și la fiecare iron golem notăm cam cât iron facem și la finalul orei, după o oră de earning oarecum la ei, vedem cât am strâns. Și da,
Până atunci, trecem direct la timelapse-ul în care o să omor toți Iron Golemii și vă las cu el. Later. Hai, pisi. Prinde-o. Hai. Hai. Oh! Ultimul Iron Golem pe care îl omor. Nu știu dacă am stat exact o oră, dar cel puțin 50 de minute am stat și am minat, pentru că na, plus minus mai te plimbi, mai trebuie să dormi, mai construiești o sabie, o lopată, ți se duce timpul. Hai să vedem cât am făcut și am făcut exact 2 stecuri jumătate, 33 de flori și 3 capete de Iron Golem. Cu florile astea putem face aici frumos să ne facem niște bone meal, că avem de lucru pe aici și trebuie să facem frumos. Da. 3 bucăți. 3 bucăți ne-au ieșit din 33 de floricele. Acum urmează să mergem să minăm până acolo jos și nu doar până acolo, pentru că acolo sunt -1, chiar coordonatele 0, însă... Oh, prima oară când văd unde asta. Ne rămăsesem. Acolo avem coordonatele 0 și -1 și nu vom putea merge să minăm, că trebuie să mai coborâm. Dar înainte să coborâm, pentru că sunt șanse, foarte mari șanse de diamante și ca să nu facem risipă, o să încerc cu villagerii aceștia să fac rost de fortune și de siltaci. Pentru a pune fortune-ul și siltaciul, adică bun, fortune-ul pe pickaxe-ul de diamond și siltaciul pe un pickaxe de fier, și cu pickaxe-ul ăla de siltaci voi lua doar fierul, cărbunele, diamantele, restul, cele care se pot cu fortune să fie mai multe. Să uită ăsta la mine. Ia. Vede cam aceeași mutră ca a lui. Ce zice? Să vezi dacă îi dau una. Bun, am uitat să pornesc filmarea, am reușit să fac un de asta și am strâns niște clay. Cu niște trade-uri cu el. Strâns 14 emeralde și acum să începem să vedem dacă prindem un librarian cu principal fortune și apoi siltaci. Ni în centru vostru. Tu. Siltaci. Ăsta-i, boss. Ăsta-i. Amu. Întrebare întrebătoare, să nu te pierd. Să îmi fac și niște ferme de animale cât de curând, pentru că nu o duc prea bine. Adică pe lângă că am nevoie de piele și toate cele. Super. Hai să iau repede de la ăla siltaciu. Tu, nu tu. Tu, frate, ia dă siltaciul ăsta mie. Trebuia să folosesc din resursele alea de fier ca să-mi fac șarmură, pentru că totuși e ziua 30 și eu n-am armură de iron. Și mi s-a spus că de ce? Că nu joc bine, nu joc tryharder, nu știu ce. Răbdare este o virtute. Așa, ia să vedem cât clay mai putem strânge. Hai, frate. 6 diamante. Era neapărat. Ia
Tu vino înapoi. Bun. Acum altul. Tu, frate, hai. Repeat. Nu-mi trebuie. Nu știu exact ce e ăla. Nu, frate. Nu vreau nici bookshelf. Nu vreau. Nu-l vreau pe bookshelf. Îl vreau pe fortune. Bă, ești prost. Bă, ești prost. Bă. Mă gândesc cu ce fi greșit în viața asta de nu-mi dădea până acum. Fortune. Bun. Acum, dacă avem fier, mergem să facem un anvil și ne enchantăm alea și ne pregătim să mergem, pentru că până la urmă trebuie să facem și treaba asta. Stai să luăm carnea, dacă tot vom sta afară, să se facă, nu știu unde am lăsat-o, în chestul de sus. Da, uite aici. O luăm, mergem, o punem la prăjit și îi dăm drumul, plecăm. Ce, vrei și tu? Mai vrei o bucată? Ia zi. Așa, hai să dăm drumul. Avem aici Fortune, ok, level 6, 6 levele. Și acum un pickaxe cu Seal Touch, poc. Perfect, așa, până se face mâncarea, vă trimit direct la timelapse în care minez și nu vă mai las cu timelapse-ul până ajung la nivelul 0, pentru că deja e posibil ca videoclipul să se fi lungit destul de multicel. Așa că vă urez vizionare plăcută în al doilea tip de minare. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. Și acum că am reușit să minăm așa zisele minereuri foarte delicate, care oricum majoritatea diamantelor le-am făcut din toate astea posibile, din toate imaginile astea pe care eu în timp ce spărgeam în jos, nici n-am ajuns jos bine și deja erau o grămadă de diamante și până la urmă atât am strâns. Așa că hai să vedem cât facem din toate. No, ce view frumos!
Avem acolo satul, acolo avem lașina, o mină de portal, o ruină de mină de portal. Și parcă de aici de sus, parcă îți vin o grămadă de idei de construcții. Ok, să vedem cât reușim să strângem. Sper doar să nu dea doar câte un diamant. Până la urmă am Efficiency, am Fortune 3 pe pickaxe. Și chiar nu vreau să primesc doar 17 diamante. Parez undeva pe, nu știu, 17, hai 30 de diamante. Mi-e frică să mă uit în inventar. Jur că mi-e frică să mă uit în inventar. Și 49. Ai da ce ne-ai băgătan, mă, bătai. Ce ai, mă? Bă, picipa de Păi, fără prea multe vorbe, trecem direct la următorul timelapse. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Back a year ago. Ok, și uite-ne după ultimul timelapse și undeva la mai bine de 3000 de blocuri, nu știu dacă caut unde trebuie. Sigur nu caut unde trebuie, pentru că am spart mult mai multe de 3000. Mi este greu cel puțin să cred că n-am spart 3000. În fine, ideea e că foarte, foarte mult am stat, filmez de mai bine de 2 zile în continuu și da, asta e ce am reușit să strângem. Deci
nu știu, poate sigur, adică pentru că am verificat pe internet, am cam greșit florul, n-am ce să vă mint, am coborât prea jos. Hai să le punem, să vedem cât ne iese și... Na. Well, view nu mai e la fel ca la a doua, deci clar cred că știm cine a câștigat, dar na. Până la urmă, haide să facem până jos. Sunt până la urmă 20 de blocuri de diamante, ceea ce este remarcabil. Deci, iarăși vreo 40, doar că acum e posibil din nou, poate să ne dea doar câte una. Și dacă ne trezim cu vreo 20 de diamante, e clară treaba. Încă o dată tobele. ...34 de diamante. Nice. Not bad. Concluzie, un stack 64. Not bad. Și până la urmă, din toate chestiuțele astea pe care le-am făcut eu aici, câștigătoarea este minare pe un bloc pe 2 sau 3. Doar că denotat să se mineze la coordonatele Y minus 57 respectiv minus 55. Până pe data viitoare, eu am fost Bogdan Show și sper că v-a plăcut acest videoclip. Dacă da, nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe și clopoțelul pentru a primi notificări de fiecare dată când postez un videoclip nou pe acest canal. Până data viitoare, ne vedem duminică de la ora 19 live pe YouTube și vă aștept la povești cu mine.